aceeași lungime de undă, chiar dacă avem oarecum câteodată perspective diferite, ceea ce e normal și nu trebuie neapărat acum să mă cert cu omul că el vede lucrurile diferit față de mine. E perspectiva lui, în funcție de cum a fost el creat, cum și-a administrat informațiile, cum au fost transmite informațiile în el, știi? E logic. Faza importantă, cred că, în lumea asta, care am spus-o și ieri, poate, odată ce vezi că tot faci un lucru și îl repeți și nu ți aduce rezultate, poate tu ții la lucrul ăla ca și cum ar fi al tău. Ai senzația că, bă, asta e parte din mine. Rahat. L-ai preluat de undeva, cândva. Și dacă nu-ți face bine, încearcă să cauți alte lucruri pe care ți le poți băga în tine, testează-le, chiar dacă nu sunt ale tale. Și dacă funcționează mai bine lucrul pe care îl preiei, renunți la cel vechi. E greu. Știu că e greu, dar uneori trebuie să o facem, ca să avansăm. Cam despre asta ar fi. Bun, hai lasă că după aia devenim, o luăm cu emoții și nu-mi place. După ne prezentați și modulul de marketing acum, dacă tot s-a început cu povestea asta. Un mic preview. Marketingul este despre emoții. Da. Tocmai. Orice produs pe care voi îl alegeți, orice produs pe care voi îl preferați, ați fost targetați, sunteți avatarul acelui produs. Că vă place o ciocolată, că vă place un model de Adidas, că vă place o anumită haină sau o anumită marcă, ați fost targetați. Ați fost aleși să vă placă produsul ăla. Bombardați cu informații în așa fel încât să îl preluați. Odată ce înțelegi lucrurile astea, e fain. Îți dai seama ce poți să alegi. Bun. Eu prima dată când am auzit de avatar, de chestiile astea, le-am auzit la webinarul gratuit. Că ai zis că va apărea în modulul bonus, nu? Da, l-am lansat ediția trecută, a fost în fază de test și acum l-am inclus în curs. Și am zis, băi, ce tare, nu pot să cred, n-am auzit de așa ceva, cum se poate? Că adică cum eu aș fi fost ales inconștient, că nu mi-am dat seama, să vin la cursul ăsta, să văd chestia asta, să fac... Și m-am dat seama că stai, că e o majoritate a conturilor pe care le urmărești pe Instagram și așa, toate se bazează pe treaba asta de fapt, mai ales astea care au campanii de marketing. Dar multe se bazează manipulativ, adică tot în lumea asta la final, dacă e orice discuție pe care noi o purtăm, hai să poți zici că e influență, dacă tu ești de acord cu ceea ce eu spun, da. Te-am influențat, te-am manipulat, exact. Tu mi accepti ideea, orice idee, orice discuție. Dar măcar preia ce e ok pentru tine și ce e bun. Știi? Încearcă să vezi lucrurile așa. Că poți să dai seama, la un moment dat când devii critic, ai gândire critică, îți dai seama imediat dacă un om e pervers, e fals, joacă un rol și încearcă să te tragă în țeapă. De asta încearcă să fii tu, încearcă să faci cât poți de bine ceea ce faci, chiar dacă nu o faci atât de bine cum o fac alții. Vorbește strâmb, fii moldovean, folosește-ți vocea pe care o ai, pentru că dacă te apuci să vorbești ca la București, s-ar putea să poți să vorbești ca la București, dar e consum de energie pentru mine, ceea ce înseamnă că, nu știu, aș putea să folosesc energia respectivă să duc informația mai departe, că tu oricum mă înțelegi dacă eu vorbesc moldovenești. Și dacă vorbești așa te înțeleg mai bine. Înțelegi? Deci eu nu sunt din zona aia. Da, de asta, e un consum pentru că te forțezi să joci un rol în momentul în care îți preiei alt timbru vocal. Și consum de energie, pentru introvertiți în primul rând. Pentru extrovertiți poate altceva, dar pentru un om care e introvertit, orice acțiune pe care o întreprinde cu alte persoane, dacă nu e ceva profund, dacă nu e ceva din care să se educe sau din care să transmită informații mai departe, e consum inutil de energie. Nu e chestie egoistă. Așa suntem creați. Partea cealaltă, cei care sunt extrovertiți, funcționează diferit. Lor le place să socializeze, să vorbească. Uite, tu poate, nu știu, o să ajungem la final, o să trebuiască să facem teste de personalitate, să vedem fiecare unde se regăsește. Dar nu știu unde m-aș regăsi, sincer, acum, dar... Adică... Eu vorbesc mult. Îți place? Eu l-am făcut deja, pot să zic ce sunt. Ce ești? Avocat. Avocat? Da, îmi place să fiu justițiară, adică să fiu corectă sau dreaptă. Acum nu știu cât de bine. Care era inițiala? Și am făcut de 2 ori și mi-a ieșit avocat. Test de personalitate. Stai că nu știu exact, că eu le știu după INFJ. Ok, noi ne înțelegem foarte bine. Suntem pe... Da, eu sunt INTJ.
Acum nu știu exact. Arhitect. N-am intrat în amănunte foarte mari, însă da, în spiritul ăsta justițiar, să zic. Da. Și văd dacă mi se pare ceva nedrept sau tind să iau apărarea sau să-mi spun punctul de vedere. Unde putem găsi testele astea? Că Păi normal e surpriză. E surpriză. Normal ar trebui să vă fac, să-l faceți spre ultimul modul. Dar dacă, uite, o să vă cum să-l faceți de pe acum ca să vă documentați și să citiți. Andreea, ce tip de personalitate ai? Tot arhitect. INTJ, wow, de asta te ascunzi după cameră. Nu prea ne place nouă să apărem, dar asta e, uite, vezi, eu mi-am depășit. Stau prea mult cu camera la serviciu, nu prea... Da. Serviciu sau stau cu camera. Apropo, eu sunt un om care nu, în trecut nu-mi plăcea să apar, să mă văd, să fiu văzut. Bine, noi avem tipul ăsta de personalitate pe care îl avem, oricum, e de bază. Pe lângă tipul de personalitate se mai adaugă traumele de prin copilărie, pe care le-am tot preluat și pe care le ducem mai departe și ne afectează toate relațiile pe care. Cred că o să termini modulul ăsta și o să vă spun tot despre partea. Nu contează. Da. Te afectează traumele alea în viață. Și până nu te trezești din ele, până nu-ți rezolvi problemele alea, personalitatea ta e un pic deviată din cauza traumelor. Ba ești prea ficos, ba, știi, nu te înțelegi cu lumea, ai frici, devii agresiv. Principiul lui Freud. Exact. Principiul lui Freud. Trebuie să treci din nou cu aceleași emoții, prin aceeași stare, ca să autodepășești. Că tot ziceai de el. Numai că există un risc. Mereu există un risc, dar... La experimentul lui Freud se poate întâmpla ca emoția să fie mai puternică decât prima, când se retrăiește starea. Ăsta este riscul. Și atunci poate să fie trauma mai puternică și să nu se poată autodepăși omul. Există un risc. Eu m-am trezit. Asta e. Eu m-am trezit. Sper. Încă am de lucru. Numai că Freud rămâne la experimentul de rațional. Mai este experimentul inimii, care ăla depășește cel rațional. Parte de suflet, dar trebuie să ajungi să o integrezi. Bine. Carl Jung reușește să explice mult mai bine partea asta. Dacă sunteți pasionați de psihologie și noi de obicei suntem, când ne place să învățăm lucruri, că suntem așa mai pe partea asta. Oricum în fotografie există multă psihologie. În general, peste tot, dacă e să analizezi. Să nu uiți să pui link-ul ăla la site. Și în marketing sau Nicu, nu știu, care știe, sau oricine care știe de la site-ul respectiv, că sunt prea curios, trebuie să... 16personalities.com 16personalities.com. E un test de 10 minute, un sfert de oră. Bine, e un test de bază. Eu am făcut testul Big Five al lui Jordan Peterson, costă 12 euro. E mult mai actual, am cumpărat chiar și cursurile lui, ultimele cursuri, că am reușit să prind oferta, unde vorbește despre tipuri de personalitate, cum suntem noi ca oameni. Poate o să vă fac cadou, după ce termin eu cursul, vă fac cadou link-ul să urmăriți toată prelegerea lui. E un curs de universitate care l-a compactat în 5 ore de prezentare. Ar fi super mișto. Mai întâi vreau să-l termin eu, încă nu l-am terminat, după aia dacă vreți... Am găsit site-ul. Mersi. Ăla e gratuitul. Ăsta nu e atât de updatat, dar cât de cât te regăsești în partea aia ca tip de personalitate. Te ajută.